Bună tuturor! Astăzi am revenit la un nou vlog. Bună tuturor și bine ați revenit la un nou vlog! Nu uitați, înainte să începem, să dați un like și să vă abonați la canalul ei de YouTube Rania Blășar. Dragii mei, haideți ca să începem! Așa. Aici avem o mulțime de ouă pe care le vom desface și le vom intra. Uite, Rania, toate le desfac. Ce, s-o lipit? Nu știu, stai. Am pot. Să ne vedem. Așa. Uitați. Wow. Aici avem niște activități, să zic așa. Hai să vedem care e surpriza. Wow. Da. Iar acum, dragilor, să trecem la oul cu numărul 2. Era mea. Hai să vedem. Da. Bun. Da. Nu știu ceva. Hai să vedem. Da. Așadar, ta-da-da! Acum trecem la următorul. Haideți să vedem ce e în surpriză. Da, nu trebuie. Uitați. Și poate de la asta? Așa. Uite, ia alegeți pe mine. Foarte bine. Scrie ciocolată. E Kinder. Da, Kinder ciocolată. Wow! Nu pot să pui acolo ciocolată. Ia să vedem ce avem noi aici. Să vedem. Mai e mulțumesc. Da. Schimbe. Aptează. Așa. Foarte
foarte bine. Ce bine. Sigur? Ia să vedem. Ia să vedem. Wow! Ia să vedem. Ia să vedem. Da, o cariocă, o milă și este super tare. Alege încă un nou. Ok, hai. Hai să vedem ce e în el. Ce e? De ce e, da? Bine. Punem. Nu face. Cum se dă ciocolată? Cum e? Bună? Hai ca să te rog eu. Wow! Oare ce avem aici? Ce avem? Patru. Ce avem pe hârtie? Bine? Ok. Uitați! Acum trece la următorul ou. Desfăt, hai să vedem. Ce e acolo? Nu știu ce care e. Nu știi. Uite la ei. Hai să desfacem. Să-mi facem. Punem ciocolata aici. Dar n-am gustat din ea. Crede e bună? Da, e bună. Da? Hai să vedem ce avem noi aici. Da. Mașină deschise, așa pare. Ce pare? Să vă arăt și celelalte. instrucțiunile. Uitați! Hai să trecem la următorul ou. Hai să trecem la următorul ou. Știu ce. E un Kinder. Oh, Kinder. Ia să vedem Nu știu. ce este aici. Haideți ca să vedem. Wow! Ce e asta? Pascal. Haideți ca să vedem.
Wow. Aici avem niște activilduri în formă de ochi. O scară. Să vă arăt și instrucțiunile. Acum trecem la următorul ou. Nu știu ce este. Să fie o singură. Nu știu ce o să fie, hai. La Kinder! Ok, da. Dă-mi mie. De? Bun. Ciocolata. Wow. Ca Wow. și jupirea anterioară, dar de altă culoare, așa pare. Tot niște activilduri în formă de ochi. Tot niște scări, feluri de scări. Și instrucțiunile și cam așa. Iar acum vom trece la un nou ou. Hai să vedem care îl alegi. Să aleg pe acesta. Foarte bine! O mașinuță. După cum vedeți, După cum vedeți, o mașinuță. oaia a căzut jos. Care merge jos. Care merge jos. Și, după cum vedeți, acestea sunt și instrucțiunile. Acum alegem următorul ou. Haide-mi. Ala de succes. Dar wow, o mașină. Una mea și una ta. Nu, o singură mașină avem. Ta-da-da-da! Acum o trece la un nou ou. Vedeți? Asta e Care vrei tu? Foarte bine. Bravo! Stai, să-mi ajut eu. Dacă te ajut eu. Ia să vedem ce ai tu acolo. Super interesant! Acum vom trece la un nou ou. Haide, să vedem. Da-da-da-da!
O motocicletă, așa pare. Oh, e o mașină, e o mașină. Așa. Hai. M-a dus să cred tot. Oare ce ai tu acolo? Hai că te ajut eu. Nu vrei? Tata spun dacă reușesc eu. Bă? Nu pot. Hai că te ajut eu. Hai să vedem ce avem înăuntru. Wow! Așa. Wow! Cam așa arată și instrucțiunile le veți putea vedea chiar aici. Hai să vedem. Acolo. Aici avem încă o mașinuță. Cu care? Nu trebuie să mă ajuți. Nu. Descurc. Mai repede. Care eu e ciocolată? Am de fac. Coli. Și tot o scară. Ce să vedem? Hai să vedem. Eu pidochi. Uite ce avem. Wow! Niște delfini. Nu cade Super delfinii. drăguț. Ce delfini să fie? După cum vedeți, sunt foarte drăguți. Oarecare. Hai, să vedem. Unul l-am desfăcut, unul l-am desfăcut și unul. Să fie aici. Ce avem acolo? Uite, scuturăm. Scuturăm. E ok. Okidoki. Rania. Ce e acolo? O Ce mai maimuțică. multă? O mai mulțică. Hai să vedem. Așa pare. Asta că aici mai mulțică. La fel. Ceata asta este la fel de drăguță ca și delfinul. Am discutat asta, asta și asta. Bravo.
pic. Bine. Repede. Hai, bine. Nu uit, nu uit. Aici. Nu poți? În care am. În ce mână am? În care mână am? Lasă. Bine, hai. Pa. O bicicletă cu minion. Așa. Și cam așa ar trebui ca să arate. Uitați-vă arăt acum. Ca să delfinul. Așa. Care? Uite, uite. Nu uit. Dacă nu te uiți, Nu tot. ce e? Dacă. Mi-am lipit. Nu știu ce avem. Haideți ca să vedem cu toții. Este Adidas. Wow. Super. Mai repede eu. Okay. Tot o maimuță. Wow, nu-i mai mult asta. Oare nici nu știu ce e. Haideți ca să vedem cu toții. Wow, bănuiesc că este o șampilă. Așa arată. Alege tu, eu nu știu care. Cred că ăla e perfect. Aici avem ăla. Mers. Vai, ce avem noi aici? Niște bani. Wow! Niște mănuți. N-am mai văzut așa ceva. Mai am văzut? Super, drăguț. Da, să băgăm. Care bine să ai? Asta din mijloc. Da, haideți ca să-l alegem pe... Asta e conduț. Conduț? Hai, mă vine aici.
Deci, mă. Uitați! Vedeți? Vamos aí. Vou conseguir. Eu vou entender bastante. Deixa eu botar pra mão. Hipopotam. E tá junto? Uitați! Acum următorul. Uite, alegem ăla. Bine și noi, hai să vedem. Am câte e acolo. Opa! Opa! Toți fel de ăla. Da, e hipopotam. Popotan. Popotanule. Hipopotam. Popotanule. Hipopotam. Super drăguț. Acum desul la nou. Să puțin iora aici. Așa. Acum să fac eu undeva puțin. Așa. Da. Da, desfătă, da. Cât? Dai. Wow! Ioi! A căzut toate. A căzut. Am de muzica de la Mașa. De la vocea mea. Ia să vedem. Ce avem noi aici? Iar e și astea. Nu știu. Se pare că da. Din nou avem astea. Nu avem. Uitați cum a făcut la jos. Da? Uite, Ce? astăzi noi ne jucăm. Da? Da. Uite. Eu ce? Dăm drumul. La ăsta. La tu. Dezvolt? Așa, Da? O mașinuță. Am luat și ăla și
super drăguțe. Eu zic că asta la rând pe față. Asta? Nu, asta la Asta? Da, da. Păi, ca și eu, vechi. Tot a căzut. Da. Wow, super tare! Niște acvarele! Ia fiți atenți aici. Ce drăguț este, Mai avem ca unul de asta. Mai avem ca unul de asta. Știu. Da, păi. Super drăguț. Care să iau acum? Nu știu, uite, eu zic ăsta. Asta? Ok. Ia să vedem. Sper să fie nimic. Sper să nu fie nimica. Zici tu? Să nu fie nimica? Da. De ce să nu fie nimica? Nu vrei ca să avem cât mai multe surprize? Nu! Nu? Da, hai să vedem. Doi de și. Bine. Hai să jos în cală. Foarte bine. Opa. Hai. Wow! Băi. Iarăși E un minion, da, într-adevăr. Care nu. Ta-da-da-da! Mai să alegi tu. Să aleg? Da. Vrei tu? Hai că o să aleg tu. Eu să-l aleg pe asta. Vrei să le faci tu? Da. Da? Hai, te faci tu. Repede, repede. Foarte bine. Să mai... Din nou, minion, wow! Și doamna friend. Ăsta. Ok. Vrei să le faci tu? Da, o să-l desfac. Wow! Cred că din nou este un minion. Hai să vedem. Da, din nou este Din nou un este. minion. Nu e minion. Nu. Sărit. Da.
Atunci, astea. Din acolo. O mașinuță, din nou. Cam așa. Rania, să știi că ar fi cazul să-l golim. Tu ce zici? Nu? Eu vin. Zici? Da. Ești de acord cu mine? Da. Atunci hai ca să-l golim. Bine. Oare care are? Să vedem. Să avem acolo. Așa pare. Se pare. Ia, o Ferrari. Punem asta jos. Da, bun. Oare ce avem aici? Ia. O mașină! Hai, dă-mi capul. Dă-mi. Wow! Ce avem aici? O ștampilă! Yay! Din nou un milion. Eu. Vrei să desasăm? Da. Din nou un milion, dragii mei. Care? Nu, așa. Ce avem noi aici? Nu știu ce este exact. Pare o mașină sau nu știu. Wow, un robot. Da. Auzi ce saude? Mm.
Alege. Wow! E repede! Nu repede, mai încet. Mai încet. Hai. Hai. Să vedem ce avem aici. Super tare. Uitați! Ai. Hai, va, dă-mi el. Hai că te... I-am dat. Din nou un minion. Da, nu. Uitați. Un minion. Un minion. Vrei să desarți? Da. Hai, să mă lași pe mine. Vai, Te-am rămâne. păcălit! Hai, lasă-mă pe Te-am mine, lasă-mă. păcălit! Te rog. Te-am păcălit! Bine, Rania, mai păcălit. Mânca ciocolată, pot să desfac eu, te rog. Da, da. Nu! Da, cealaltă, urmă te las eu. Ok. Da, promis? Da. Da? Da? Mă bucur. Ce avem noi aici? Sincer, nu știu ce e asta. Asta. Dar dă-mă să desfac puțin. Nu, nici nu mai. Să vedem. Să vedem oare ce e aici. Multe de astea se vin în acție. Vedeți? Mai avem una din asta, mai primit, nu? Da. Ia să aleg. Uite, hai, alege. Foarte bine. Să vin aici. Opa! Nu știu ce este. Wow! Interesant! Tot de asta care asta Doar de asta! Da. Wow!
Oare ce avem aici? Hai ca să vedem. O mașinuță. Super. Iar acum, cine va urma? Tu? Hai. Ala! Nu, hai să vedem ce e acolo. Stai puțin că zic la eu. Ia să vedem ce e aici. Wow, hai să vedem. Wow, un minion, dragii mei, din nou. Toată. Tot. Vedeți? Ia. Hai să vedem. Dați codul. Ale mele. Hai, Rania. Mă ridic. Alege tu, care vrei tu? Bravo! Nu, Rania, nu-ți băga cu tocul ăla. O motocicletă. Super, o motocicletă care luminează noaptea, văd că. Da? Mm? Urma Raisa. Eu? O lași pe mine? Sigur. Ce? Iau asta. Ce vrei acolo? Ia să vedem. Oare ce e aici? Wow! Iar acum format Rania. Să mă ridic. Peste aici. Te-am puterit că vrea să pun cu totul. Oare ce e asta?
Spar. O bicicletă, așa se pare. Sau... Nu? Nu știu. Haideți să vedem împreună. O motocicletă. Și ne vedem data viitoare.